Cătălina și astăzi îl avem alături de noi pe Stag. Povestește-ne puțin despre tatuajul pe care îl abordezi astăzi. A fost un client surpriză, este ceva ce și-a dorit el personal. Este moartea care ține o cruce cu un rozariu și încercăm să-i dăm o amprentă personală, să-l facem să arate cum trebuie. Ce tehnică o să folosești? Lucrez black and grey astăzi, de obicei lucrez black and grey, sunt specializat în black and grey și mi-mi place să lucrez undeva între realism și grafic, să pot folosi linii să reziste în timp, să se vadă contrastul cu trebuie. Cum ți-ai descoperit stilul preferat? Efectiv am desenat, am încercat diferite stiluri și ăsta mi-a plăcut cel mai mult. Ce tip de piele preferi? Preferat cât mai curată, dacă e posibil, atât cicatrici, tatuaje, alunițe, să fie cât mai accesibilă din punctul meu de vedere. Spune-ne despre tehnica ta. Eu lucrez în principiu black and grey, folosesc un singur negru, doar îl diluez, nu folosesc mai multe tușuri, de asta mi se pare că are o valoare constantă. Îmi place să lucrez pe straturi, să le construiesc. Se pare că îi oferă mai multă dimensiune tatuajului, dacă ai ocazia să te întorci. În tatuajele mele îmi place de obicei să pun mult zgomot, să dea tot timpul impresia că se întâmplă ceva, că nu este o imagine statică. Îmi place să-l fac să curmă, știi? Să se miște în continuu. Ce te-a inițiat în arta tatuajului? Eram student la marină, la ofițer punte și așa am început cu colegii de la marină. Efectiv, desenam prin cameră și cineva m-a întrebat, avea un aparat de tatuaj și m-a întrebat dacă vrea să tatuez. La ce convenții și seminarii ai participat? Convenții? Multe, foarte multe. În România încerc să fiu prezent la Sibiu, Cluj și București. În afară, în ultima vreme, am mai rărit-o puțin, mai mult cu convențiile mai mari, gen Frankfurt și Bruxelles. La Kiev am fost. În ultima vreme, mai puțin cu convențiile, încerc să dedic mai mult timp părții artistice a tatuajului și de aia sunt mai interesat, de exemplu, tot mai întrebat să merg la seminarii, de exemplu, se abordează altfel problema. La convenție se muncește mult și, nu știu, efectiv, câteodată simt că nici nu mă bucur de. Cum ți se pare ideea de Tattoo TV? Tattoo TV, cred că era și timpul. Oferă asta spre public, nu? În România tatuatul a ajuns puțin târziu. Deja lumea nu mai citea reviste, deci să faci o revistă despre asta este inutil aproape. Mi se pare că e bine să existe o cale de comunicare puțin directă cu oamenii interesați de tatuaje, fiindcă nu știu neapărat despre ce e vorba. Noi, între noi, n-ai meseria noastră, dar cred că era cazul să fie o cale puțin mai directă spre public. Ce părere ai despre tatuatorii care vin din urmă? Nu-i cunosc. Cum le vezi evoluția? Nu. E fain, îți dai seama, alte circumstanțe în care începi ei față de noi. Eu am început să tatuez cu un act de cusut de la o mașină de cusut. Nu am cum să am o părere mai proastă despre ei decât am despre mine. Ăsta e răspunsul. Și ce sfaturi ai avea să le dai? Să deseneze și să participe la ce se întâmplă, știi? Scena tattoo în România e tânără, se clădește acum, consider. Și ar fi frumos să participe la crearea acestei scene, știi? Nu doar să lucreze, să facă bani de bere, să se distreze în weekend și aia a fost. Ăsta e sfatul. Unde vezi că se îndreaptă industria tatuajelor și aici și peste granițe?
Industria tatuajelor pentru mine înseamnă mașini, tușuri ace, nu consider că ce fac eu este industrie, sunt artist. În ceea ce cu industria, merge înainte. Progresul de la an la an, tușuri noi, ace noi, se schimbă. Ce le recomanzi celor care vor să se apuce de tatuaje? Să apuce de desenat. Cred că tatuajele sunt o aplicație a cunoștințelor tale în desen, la fel ca și pictura sau orice altă domeniu artistic. Cred că dacă nu știi să desenezi, să reproduci forma, să o poți traduce pe foaie ce vezi în fața ta, nu cred că e momentul să te gândești măcar la tatuat. Trebuie să te întrebi, cred că, și de ce vrei să tatuezi, știi? Dacă vrei să tatuezi ca să-ți folosești cunoștințele sau simți anumite inclinații, bine, dar doar ca să te apuci de tatuat, cum sunt o grămadă, nu știu ce să zic. Multă lume se uită la televizor și nu înțelege în spate. Meseria este o urmare la. Știi? Nu e doar. Și câinele meu poate tatua, înțelegi? Dacă îi pun aparatul în mână și dai așa cu botul, mă tatuează. Asta nu înseamnă nimic. Ce le recomanzi pentru aftercare? În primul rând să fim conștienți de ce se întâmplă acolo, adică să înțelegi mecanica în spatele vindecării tatuajului. Știi, să nu iei ca pe o formulă și doar să o aplici fără să o gândești. În primul rând să îl ții curat, să nu fie bacterii deasupra lui, ca să nu se poată face infecții. Și recomand eu clienților mei este să țină folia până ajung acasă, să o dea jos, preferabil în duș direct, dacă se poate, din punctul meu de vedere, și să facă un duș cu apă caldă, săpun normal, și apa caldă ar trebui să deschidă porii. În momentul ăla va mai ieși limfă, care este transparentă și e greu de observat. Așa că după ce ieșim din duș, așteptăm 10 minute și îl mai spălăm de vreo 2 ori, de data asta cu apă rece, care să închidă porii. După aia trebuie să ne uităm puțin la tatuaj sub o lumină și să vedem dacă reflectă lumina în orice punct. Dacă reflectă, este limfă, și unde este limfă, dacă se usucă, face coajă, pentru că limfa nu se usucă doar deasupra, se usucă și în piele, și unde se usucă poate muri și să faci găurele, poți face mici infecții. De aia trebuie înlăturate cu un șervețel umed, dacă mai sunt locuri care reflectă lumină. După aia eu recomand să fie lăsat peste noapte, fără folie, fără cremă, fără absolut nimic, să se usuce pielea, să creeze o barieră între corpul nostru și ce e în jur, să nu poată intra bacteriile sub piele, nu? Cam asta e ideea. Și tot timpul recomand unt de cocos, eu personal, pentru că se absorbe rapid în piele și nu intră în conflict nici cu tușul, nici cu mine. Ce poți să ne spui despre diferența între shop și studio? Studio, cred că este un loc unde începătorii învață să tatueze și artiștii care nu vor să lucreze doar privat, vor să lucreze mai mult, prestează opere de artă. Dar e comercial, înțelegi? E vorba mai mult de traficul care trece prin shop, din punctul meu de vedere. Dacă lucrezi într-un studio, de obicei este mai privat, mai intim și lumea care ajunge la tine deja știe cine ești. Tocmai fiindcă nu ai semnul la intrare sau orice altceva. Iar un shop e pentru toată lumea. Oricine poate deschide ușa și să intre. Shopul este magazinul, studioul este spațiul privat unde se lucrează așa consider. Ce poți să împărtășești cu noi din călătoriile tale? Cel mai important pot să împărtășesc cât de important este să călătorești. Așa că aventuri sunt 1000, dar
Ca și tatuator, nu cred că poți fără să călătorești. Cred că face parte din meserie. Nu doar să înveți tehnici noi, să cunoști artiști noi, ci efectiv să înțelegi ce înseamnă tatuajul. De exemplu, dacă începi să lucrezi în România, unde tradiția din ultimii 20 de ani, 30 de ani ai tatuatului cam lipsește. Nu ai cum să înveți, e greu să înveți ce înseamnă un tatuaj old school, de exemplu, în România sau un tribal adevărat în România. Nu ai cum, trebuie să te duci, să călătorești, să înveți ce înseamnă de la oamenii care îl fac și în locul de unde ai ieșit. E imposibil pentru mine să înțelegi un tatuaj maori dacă nu ai cunoscut măcar niște oameni care chiar fac asta. Nu poți decât să-ți imaginezi cum e. Și imaginația nu are întotdeauna cea mai mare legătură cu realul. Și asta cred că e cel mai important. Efectiv să călătorești, să lucrezi, să te întâlnești cu oameni și cred că ar trebui să dureze foarte mulți ani până îți dai seama ce înseamnă tatuatul. Mine la 10 ani până să înțelegi ce înseamnă să tatuezi. Și nu cred că aș fi ajuns vreodată la concluzia asta dacă nu m-aș fi călătorit. Ar fi fost doar meserie. Și cu tot timpul să călătorească cu scop, știi? Cu foame, cu... nu doar să se plimbe. Îți place să faci ghesturi? Mie? Da. Cel mai mult îmi place să fac ghesturi. Personal, în spațiul meu privat, nu am un spațiu privat neapărat în momentul ăsta, dar când am avut, foarte puțin tatuam acolo. Poate un tatuaj, 2 pe lună, unde am simțit eu personal că e nevoie de spațiu privat pentru a lucra acel tatuaj. Din varii motive. Prefer să fac guest spot-uri. Lucrez cu mai mulți oameni, sunt și puțin mai expus și scap de monotonie, știi, tot timpul vezi oameni. Și cum ți-ai ales stilul care îți place cel mai mult? Prin muncă? Prin muncă, da. A venit singur. La început voiam să... că toți românii au zis asta, pe care am cunoscut eu. La început voiam să fac tatuaje japoneze. Însă, cum ziceam și mai devreme, mi-am dat seama că nu am nicio șansă reală să fac așa ceva, oricum, atâta timp cât nu mă duc în Japonia să fie cineva. Sunt foarte multe reguli de respectat la japoneză. Și când mi-am dat seama că nu am nicio carte, nicăieri, care să-mi explice asta, nu e niciun documentar făcut în direcția asta care chiar să te educe, am învățat să desenez din ce în ce mai mult și desenând, stilul tău ar trebui să iasă singurel la iveală în timp ce faci asta. De-aia am stilul meu propriu și personal, adică oricine poate recunoaște tatuajele. Și nimeni nu poate să spună că copiez pe nimeni, tocmai fiindcă a fost o evoluție. Eu nu știu încă să-l definesc. Nouă nu ne plac despărțirile, așa că vă spunem pe data viitoare. Nu uitați de subscribe!